Credința ortodoxă este vechea credință creștină. Ea ne învață despre Dumnezeu. Dumnezeu este unul, dar în trei persoane, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. El a creat lumea și pe noi oamenii. Noi trebuie să-L iubim pe Dumnezeu și să iubim pe ceilalți. Biserica este locul unde creștinii se întâlnesc cu Dumnezeu. Aici primim sfintele taine, cum ar fi botezul și împărtășania. Prin ele, Dumnezeu ne dă harul Său. Biblia este cuvântul lui Dumnezeu. Ea ne învață despre credință și despre cum să trăim frumos. Sfinții sunt oameni care L-au iubit mult pe Dumnezeu. Ei au urmat învățăturile lui Iisus Hristos. Prin viețile lor, ne-au arătat cum să fim mai buni. Sfinții sunt prietenii lui Dumnezeu și mijlocesc pentru noi. Le putem cere ajutorul în rugăciune. Ei ne dau putere și ne călăuzesc pe calea cea bună. Sfânta Maria este Maica Domnului nostru Iisus Hristos. Ea este un model de credință și ascultare față de Dumnezeu. Sfântul Nicolae a fost un mare apărător al credinței. El a ajutat pe cei săraci și a făcut multe minuni. Sfânta Parascheva este o crotitoare a Moldovei. Ea s-a rugat mult lui Dumnezeu și a trăit o viață simplă și curată. De la sfinți învățăm să fim buni, smeriți și milostivi. Ei ne învață să iubim pe cei din jurul nostru. Putem urma exemplul lor în fiecare zi. Putem fi mai buni cu cei din jur. Putem ajuta pe cei nevoiași. Putem să ne rugăm lui Dumnezeu și să-i mulțumim pentru toate. Așa vom deveni și noi mai buni.